foaie de știută, foaie verdi și-o când era copil eu, când eram copil eu, dar urcam de-alul sus mereu, urcam de-alul sus mereu, și păște oiții și-mi cântam și o inimă. Păi da, de când am bătrânit, da, de când am bătrânit, măi, eu la deal n-am mai suit, eu la deal n-am mai suit, n-am păscut nici oili, n-am cântat nici doinili, m-a ajuns bătrânețelii, m-a ajuns bătrânețelii, dar ca-și-i viața omului, ca-și-i viața omului, măi, ca frunzele omului și ca roa câmpului, cum-i roa dimineața, așa de omul în viață, cum dă soarele, potochești, măi, intri-n pământ, nu mai este, intri-n pământ, nu este. Mulțumesc mult! O să încerc să cânt cu Alexandru prima dată în duet ceva. Am încercat noi așa să facem o repetiție, tare sper să-mi iasă. A ieșit ceva. Ai învățat cuvintele, da? Bun. Și vezi așa să... Să nu facem în principalul pe cineva gelos. Da. Bun, hai să încercăm. Bate gheorghiță, le-am cules din grădiniță. Deșoară frumoșică, dă-și-mi o florișică. Eu ți-aș da pisă curate, pentru nunte-s numărate.
la care nu întâlnire duci coșul cu florișele. Duc la sora mea cei mari, când poartă domnii de floare. Verișoară, cum îi spune și cum o străgați fie numit? Ei spune ca o fiță, mie zice lămâiță. Lămâiță, lămâiță, Și dorești bate Gheorghiță. aș dori ca dumneata să-și lămâița mea, să vadă lumea în sat că voi azi v-ați măritat. Lasă știe lumea în sat că astăzi v-ați măritat. Să vadă lumea în sat că astăzi o măritat. Două flori, două surori, un om ca două